Neața și bine ați venit la minunatul meu canal. Eu sunt Retran și sunt gazda dumneavoastră în acest, sper eu, un joc horror foarte bun. Aș dori chiar să fie primul joc care să mă facă să mă urc pe tavan, dacă asta ar fi posibil, desigur. Dar știu că nu va fi, pentru că eu am jucat și Outlast. Cel mai probabil nu o să mă sperie de nu știu câte ori. Orice ar fi, știu că acesta este un joc de luat în seamă. Nu vă luați după back screen-ului, back stage, ceva. Merită încercat, pentru că l-am mai jucat o dată înainte și m-am speriat chiar de 2 ori. Și asta, credeți-mă, e ceva. După ce am jucat atâtea jocuri horror și am văzut atâtea filme. Revenind, gândiți-vă că voi ați ajuns să priviți acest videoclip doar pentru că eu aseară m-am gândit să văd cum e să fii YouTuber și să vorbești cu un calculator într-o cameră singur. Desigur, sper că nu o să nebunesc, știți, pentru că toată lumea stă în casă, soarele pe cer, corona e stingher, dar cel mai probabil n-am o problemă atât de mare cu statul în casă și vorbim, sigur, sper. Haideți să trecem la sper că vă va plăcea și, desigur, o să vă spargeți de râs atunci când veți auzi și mă veți vedea sperind-mă, sper eu, de câteva ori. Măcar. Dacă nu, eu v-am zis, mi-aș dori să rup pereții, să zgârii de frică. Nici chiar așa, că totuși e doar un joc, dar înțelegeți. Chiar sunt curios și îmi pare rău, dar asta este, a trebuit să îl încerc înainte. A trebuit. De fapt, când am încercat, nici nu știu, m-am gândit că vreau să mă fac YouTuber. Bine, nu neapărat să mă fac, ăsta e doar un clip așa de test. Vreau să văd cum mi s-ar părea să încerc așa ceva. Și îmi cer scuze pentru acest loading screen, nici nu știu de ce se întâmplă acest lucru. E primul videoclip. Eu sper să vă placă. Și, desigur, poate să vă speriați cu mine. Ia să vedem. Un minunat joc, ca oricare altul, nu-i așa? O pădure, merge foarte bine jocul, nu vă faceți griji. Niște copac. Wow, minunat! Ceva mai frumos n-ai văzut în viața ta, e așa? Da, clar, niciodată, deci îți vine să-l săruți, acel tronc de copac pe care l-am arătat mai devreme. O să mă grăbesc, pentru că, așa cum am zis, n-am mai jucat odată. Și chiar sper să vă speriați și eu la fel. Mai zis asta de încă 3 ori, știu. Mă vreau să spuneți voi în sufletul vostru. Cer scuze. Credeți-mă că am înregistrat până acum de 10 milioane de ori aceeași chestie. Am încercat să înregistrez și nu știu de ce, dar parcă merge mai prost jocul decât atunci când am încercat prima oară și când am jucat nu avea nicio problemă. Desigur, ca orice joc horror, trebuie să fie o pădure, nu-i așa? Să fie pe acolo Slenderman, să fie un urs, vulpe, fantomă, un ceașaf, un câine lup. De ce câine lup? Nici n-am cea mai vagă idee, asta am venit în minte. Un zombie care a mușcat câinele lup. După aia s-a săturat cu mama lui. S-a sărutat. Îmi cer scuze, dar credeți-mă, nu e atât de ușor să facem un videoclip. Wow, ce frumoși copaci și ce calitate bună. E așa? Wow! Dar ce sunete mirobolante. E așa? Maestruoasă. Probabil din cauza vocii mele, voi nici nu v-ați speriat, îmi cer scuze, dar chiar vă rog să încercați să vă uitați, să vizionați acest videoclip cu căștile. Desigur, dacă acest joc era Outlast 2, aici se afla ceva. Uitați diferența de joc de gratis, de niciun leu. Și Outlast 2. În Outlast 2 nu te-ai fi blocat în scară. Super. În Outlast 2 puteai să închizi
ușile. Haideți să lăsăm auzătorul, nu e atât de important, noi nu știm auzătorul. Desigur că aici nu e nimic. Vă rog să mă credeți. Chiar nimic. Pentru că, așa cum am zis, am mai încercat acest joc odată și n-am găsit nimic. Pur și simplu, e gol. A venit cineva și a furat totul. Adică, serios, n-au lăsat și ei, nu știu, o friptură, un pui, e foame, ce să fac? Bietul om a rămas în pădure. E Slenderman în spatele meu, nimic nici aici nu o face scris, dar trebuie să recunoașteți. Casa e destul de promițătoare, dacă ar fi. Ce fac? Ceva pe ușă s-a dus întâlnit, zici că e un câine. N-am văzut nimic în oameni. Da, sigur, eu am crezut că acest cuptor e un câine. Super! Era să mă sperii de un cuptor. Minunat! Da, clar, nu m-am speriat, doar am crezut că era altceva. Un câine. Să continuăm. Această minunată pădure de pini foioase, de tot ce mai există. Acum nu ne-au oferit nimic horror, adice dumneavoastră. Dar desigur, e cam greu să te sperii dacă tot vorbești. Poate trebui să tac. Ce vă voi face? Ar e interesant să știți. N-am mai încercat așa ceva, vai de ce? Bine. Desigur, dacă verificați acest tufiș, se aud sunete, e și o lumină, dar nu-i nimic aici. Normal, pentru că e un joc de calitate superioară. E un joc de rang înalt, făcut de cei mai buni developeri din acest univers. Și clar, sunt niște sunete în tufiș, dar nimic nu se află acolo. Să continuăm și cred că mai bine v-aș lăsa un pic pentru a putea oferi atenția acestui miniatur. Da, sunet de ursuleț într-o pădure. Are mult sens. E așa? Ce frumos! Și unde am ajuns? Oare? Suntem noi, la vrăjitoarea din Unguța cu 2 bani. Știam eu că știu foarte multă română, dar cred că nu a fost nicio vrăjitoare în acea poveste de copii. Nu mai știu, cred că eram extrem de când am citit chestia aia, dar sunt destul de sigur că nu era nicio vrăjitoare. Să vedem. Și am zis să continuăm de mii de ori, îmi cer scuze din nou, dar și aici. Oh, minunată, biserică! Haideți să ne rugăm! Am ajuns în pădure, trebuie să ne rugăm la Dumnezeu! Vă rog, trimiteți-mi o stea căzătoare sau ceva! Vă rog, nu mă lăsați aici! Să nu mor, să nu crăp, vă rog! Ai de viața mea! Cum se poate să mă sperie un sunet de ursuleț? Bine, mă rugam la lună, asta e normal. Și ce e chestia asta? Vă rog, dacă cineva ajunge să se uite destul de mult încât să îi pese și de părerea mea, vă rog frumos, spuneți-mi și mie ce vrea să însemne această chestie. Sau e un scripete, da, îmi place fizica, dacă nu v-ați dat seama până acum. Dar, serios, cred că e un fel de fântână, da, cel mai probabil e o fântână, care e ce-a mai rămas din ea. Probabil că ne ia țineau apa sfințită pentru a-i da Sfântului Apostol FMO despre ce vorbesc ăsta e antrenorul Simone Halep. Și nu e niciun sfânt. Și... Da. Mai bine n-aș mai vorbi despre antrenori în tenisul feminin. Și să vedem ce ne poate... Da, aceasta e minunată. Ce mai faci? Și cine ești tu? Gigele! Credeam că te-am lăsat acasă. Ce mai faci? De când nu te-am mai văzut? Parcă aveai o treabă în Pitești. Serios? Ai rezolvat? Adică... Bine, hai știi, o să te las, mai bine mergi tu să-ți rezolvi ceea ce ai de făcut și după aceea mai vorbim, nu? Să-mi dai un call. Da, să-mi dai un call. Bine, să mă suni când vrei tu. Pădurea asta e atât de prost făcută încât peisajul nu te sperie nici măcar un pic. Dar e destul de bună atmosfera. Vă
v-ați gândit dumneavoastră ce e acolo. Este o sperietoare. Și prima oară am murit atunci când am mers, m-am gândit să văd ce este. Se pare mie sau se uită la mine. Vă rog să mă credeți că ultima oară am zis eu, 100% e ceva care o să mă omoare, care o să mă urmărească. Sper să nu dispară de acolo sau să înceapă să vină după mine sau să fie în spatele meu. Nu-mi prea vine să... Nimic. Așa cum credeam. Dar aici. Nimic. Perfect! Și de asta am zis că o să râdeți. O să vă spargeți. Și mă mir că acea sperietoare ne urmă... Nu, chiar n-a făcut-o. Vă rog să mă credeți că eu mi-am dat seama că va fi ceva care ar putea să mă urmărească și prima oară în care am jucat jocul m-am dus fix în acea chestie. Pur și simplu nu mai speriam de nimic. Ce mai putem găsi? Călcan nisip. Exact așa se aude, dacă v-ați dat seama. Adică deja ați ieșit din videoclip. Am spăr. Am bucat intrat. Oricum. What? Ce se... Nu puteți să mă vedeți, dar... stai, are o piatră. Zic că e o creatură, de ce se aude așa? Nu-i nimic acolo. Atmosfera asta chiar e treabă bună pentru jocul ăsta. Gicule, de când nu te-am mai văzut, multă vreme a trecut și probabil, ai de mine. Nu arăți prea bine, sper că nu te-a la corona. Dar îmi pare rău. Te rog, nu-i dați puteam. O să-ți sune un taxi să te ia. O să fac asta, imediat după ce termin videoclipul. O să faci clip. Ești pe mâini bune. Zic că ne-am înțeles mereu. Nu te voi părăsi, nu-ți faci clip. O să vină taxiul cât mai repede. Nu știu cât va mai da videoclipul, dar să nu uiți acest lucru, nu pleca. O să le trimit. Eu nu cred că sunt niște coordonate. Știi ceva? Lasă așa. O să vină ei. Sper, dacă nu o să fiu omorât de acea sperietoare. Eu nu pot să te car, îmi pare rău. Pa! Ce e această minunată lumină din tufișul? Desigur, nimic. Se aud sunete, bine, acum trec cu eu, dar... Normal că se aud sunete dacă treci printr-un tufiș. Bine, am spus acest lucru și nu știu de ce. Am eu impresia că acest trunchi de copac ar trebui să mă omoare. Măcar un item, ceva în el. Bine, acesta nu e un joc cu item. Ar fi prea mult. Desigur că mai era o altă parte pe care puteam să iau și pe acolo nu m-aș mira dacă ar veni sperietoarea minunată care probabil la un moment dat ne va urmări. Și nu mi-a zis, place acest joc? M-am speriat măcar o dată, probabil că nu. Chiar interesant. Azi noapte am dormit 3 ore, am zis și eu să dorm măcar atât și să nu înregistrez acest videoclip atunci. Dar acum este ora, nici nu știu cât, e aproape 17, care fac acest lucru. Nici nu poți să intri într-o casă. Desigur că eu mă culc la ora 4 sau la 5, dacă m-am culcat, nu știu. Pentru că de ce nu? E așa? Te culci la o astfel de oră. Când eu am o tonă de chestii de lucrat, anul viitor bacalaureatul și... You know, why not? Let's stay under the night. Bine, de fapt am stat atât de mult unde n-am putut să dorm. Ceva nici nu e atât de important, probabil nu vreau să auziți așa ceva. O să vă las jocul în continuare. Ai obosit. Nu-mi vine să cred. Ce nume oare ar trebui să spun ție, domnule George? Crezi că a trecut ceva? Serios? Jocul ăsta n-ar trebui să fie horror.
Cred că e greu să și... Da. E mai greu decât credeam să vorbești în timpul în care te uiți la un joc horror. În care... Joc... Ah! Haide, ce s-a întâmplat? Încercam să spun și eu ceva. Oh, de ce? Serios? Super! Minunat! Nici nu știu cât am înregistrat. Și 100% va mai dura să se deschidă înapoi jocul. Clar, eu v-am zis, am stat lângă acel trunchi de copac, de aceea și rămăsesem acolo. Sau aceea a fost oare? Dacă a fost acea prăjitoare, nu prăjitoare, stai că nu, aia n-a fost prăjitoare. Ce să zic că era? Stai că nu m-a bătut româna. De mai multe ori în viață. Ce voiam să zic? Sperietoare, da, perfect. Mi-am adus aminte. Sperietoarea ne-a luat, clar, trebuie să o dau în judecată. Nu se poate așa. Toate sperietoarele se spună mâinile pe față, este mărșav, e pervers. Cum să te atingă cu mâinile alea de paie? E groaznic. Haideți să mai încercăm. Mai dă-i odată, că de ce nu? Nu te-ai speriat destul. Oh, de ce? Acum îi înțeleg pe youtuberii care se speriau la jocurile horror și eu mă gândeam, de ce? De ce? Pur și simplu, nu e horror, deloc. Și cer scuze pentru ecranul și pentru acest loading screen, cum să numi, nu merge, nu știu ce să-i fac. Atunci când nu înregistrez, probabil din cauza asta sunt mai multe lucruri pe care eu nu le știu. Și cum am mai zis, e primul meu videoclip. Și chiar interesant. M-am speriat și pentru că, probabil, din cauza aceasta, vorbeam prea mult. Așa cum sunt eu de obicei. Stau în casă, într-o cameră, singur, ca un nebun, vorbesc. Și de ce nu? Acum nu mai e soare pe cer. Dar e luna, dar bine, afară, nici afară nu e soare pe cer. Dar corona tot este în el. Pentru că de ce nu? Noi să stăm în casă, să nu mai avem vacanțe de vară. Pentru că de ce am avea, nu-i așa? Și că vorbesc în numele tuturor elevilor care se uită acum la videoclip și pare cumva dacă alerg, văd că se pornește muzica mai rapidă. Ăsta e motivul? Nu cred. Vreau să vă zic ceva. Chiar nu mai știu. Este că nu pot să înțeleg de ce pur și simplu nimic nu s-a întâmplat. Nimic n-a fost, nimic. Doamne, mă burbui, am vrut să spun că n-am auzit nimic. Nu era nimeni în spatele meu și ați observat că acest joc, ce scuze că mă tot burbui, are totuși și primul videoclip. Hai să nu mai zic asta de încă 50 de ori. Asta e targetul pe dragilor, acest videoclip. Să nu mă mai burbui de încă 50 de mii de ori. Sigur că trebuie să le fac. Mai bine ați dat skip. Sper că ați făcut și că n-ați ieșit din videoclip. Ar fi trebuit să nu mai fac asta. Eu vreau să-l mai joc o dată. Dacă nu se uite nimeni, asta e. Serios. Adică mie îmi plac jocurile horror și survival foarte mult. Dar chiar că dacă nu e un joc horror deloc. Ce stă? Uite că este destul de bun încât să... Ce s-a întâmplat? De ce? Ceva... Nu pot să înțeleg jocul ăsta. Dacă ați jucat vreodată cu The Forest, eu am terminat. Și copac seamănă foarte ciudat de mult unul din The Forest. Desigur că, așa cum am zis și o să mă repet pentru că am lăsat ideea în bălării, oare ce ar fi putut să mă sperie sau de ce? Atunci când nimeni nu era în spatele meu și nimic nu se întâmpla și tot de la până și zic, wow, ce videouri de calitate, apar, cum se numesc, nu mai știu cum se numesc chestii din Minecraft, dar exact ca și chunk-urile din Minecraft, apar copacii în jocul ăsta. Și e un joc făcut în minus și un ce an, nici nu m-am uitat. Bravo! Cred că spuneți voi, nici măcar nu te-ai pregătit. Mie că ați intrat, serios. Adică dacă o să văd, probabil că un view pentru acest joc. La acest videoclip. Nu-mi va veni să cred.
Și de ce se aude un câine? E serios, ai impresia că te urmărește cineva? Nu cineva, un câine, că dacă ar fi bine făcut acest joc și se aude o bobniță. Să încercăm cealaltă parte? De ce nu? E așa, măcar ceva nou pentru voi, ca să nu părăsiți acest minunat videoclip, sper. Și, serios, are mult sens. Se aude un sunet de ursuleț de pluș într-o pădure. La spajul de mine. Am trecut și de biserică, s-a mai auzit un câine. Nu, eu v-am zis că sunt lup. Păi nu, că nu. Nu mă credeți! Serios! Bine, presupun că în acest joc, dacă n-am ajuns nici la acea, cum se numea, că am tot uit, sperietoare, probabil că pur și simplu trebuia să mă tot uit în spate așa cum am făcut la începutul lui. Ce păcat, nu-i așa? De fapt nu e. Nu e chiar un joc atât de bun, dar m-a speriat de vreo 3 ori, 4. Deci, ca sfat, puteți să-l încercați dacă v-a plăcut. Vă mulțumesc că ați vizionat acest videoclip. Mie mi-a plăcut. E ceva ciudat, deci nu puteți să înțelegeți până când nu ajungeți să vă înregistrați, să instalați toate chestiile de care aveți nevoie și abia după să vorbiți ca un amețit într-o cameră în fața calculatorului la biroul vostru de elev. Nu știu cât de silitor, pentru că eu n-am mai lucrat de 3 săptămâni de când s-a anulat școala. Și să sperați că desigur nu o să nebuniți, pentru că ați ajuns să vorbiți singuri. Desigur, voi nu o să o faceți. Eu nu știu, dacă o să vedeți că o să apară un videoclip pe același canal, sinucigându-mă, desigur, româna m-a părăsit de mult. A fost vina nebuniei și a faptului că vorbesc singur într-o cameră. Eu chiar sper să nu se întâmple așa ceva. Și, la fel, acest joc e, cum să zic, are o grafică mult prea slabă, cum să zic, normal. Grafica e de 2 lei, pur și simplu. Probabil că și din piață puteai să cumperi un astfel de joc. Probabil că ăsta e genul de joc de la Lidl. Da. Chiar e un, de fapt nu e un mai bun decât jocurile de la Lidl, dar cred că ai putea să le iei din piață. E un joc gratis, e pe Steam, puteți să-l încercați. Eu vi recomand, dacă vă plac jocurile de horror, încercați-l, cred că vă va plăcea. Decât dacă, desigur, nu stați bine cu inima sau sunteți o persoană gravidă, atunci mai bine lăsați. Oricum, nu sunteți astfel de persoane. Nici o persoană cu astfel de probleme nu s-ar uita la videoclipul meu. De fapt, în general, astfel de persoane s-ar uita pe YouTube. Ce știu eu, poate mai sunt persoane în această lume cu astfel de probleme care se uită la videoclip. Desigur, vă mulțumesc pentru vizualizare. Și să aveți o seară minunată, chiar dacă eu înregistrez pe la oră, vremea acesta, acum probabil pe ora 18.